Cu 4 etape consecutive fără victorie în La Liga, Malaga a deschis scorul la prima ocazie clară a serii. Samu Castillejo a marcat primul lui gol în campionat cu o execuție spectaculoasă. 5 minute mai târziu, Mustafi a gafat la lansarea lui Samuel Garcia pentru Javi Guerra, dar oaspeții au fost salvați de Diego Alves. Malaga a trecut din nou pe lângă 2-0 pe final de repriză la șutul lui Juanmi. Replica Valenciei a venit abia după pauză. Camenii s-au opus însă la ocaziile lui Andre Gomes și Gaia. Neînvinsă de 7 etape, Valencia și-a complicat situația cu un sfert de oră înainte de final. Joao Cancelo a văzut al doilea galben și a fost trimis la cabine. În minutul 84, Amrabat a trimis mingea în bară, iar Malaga și-a securizat locul 7 în La Liga. Valencia rămâne la un punct de zona UEFA Champions League. De luni până vineri, de la ora 15:30, descoperă detalii unice din lumea sportului. Te aștept cu cele mai importante știri de aici, din studioul virtual, în direct pe Digisport 3.